This video is in Romanian. Don't forget to click on the CC button in order to see the English subtitle. Salutare! Astăzi o să vă arăt cum puteți schimba și repara macaroa de geam defectă de la o Skoda Fabia de tip 1. Se poate observa că geamul este fixat pe poziție prin două cleme. Iar dacă auziți acest sunet minunat, vă așteaptă o reparație relativ complexă, care durează undeva între 2 și 4 ore. Pentru această reparație aveți nevoie de o trusă de șurubelnițe cu diferite capuri Torx, dar e bine să aveți la îndemână și o trusă completă auto. Primul pas este să îndepărtăm fața de ușă, iar pentru a face acest lucru trebuie să îndepărtăm 3 șuruburi cu cap Torx din partea de jos, să demontăm mânerul de ușă împreună cu toate componentele și să îndepărtăm butonul de reglare a oglinzilor. Pentru îndepărtarea șuruburilor din partea de jos, avem nevoie de o șurubelniță cu cap Torx de 15. Urmează mânerul de ușă. Se poate observa că este relativ ușor, iar după îndepărtarea componentelor, mai trebuie să desfacem aceste 3 șuruburi. După care, trebuie să îndepărtăm și butonul de reglare a oglinzilor. După îndepărtare, în spatele acestuia se mai află un șurub cu cap Torx de 15 pe care trebuie să-l desfacem. După ce am îndepărtat toate componentele, putem să desprindem fața de ușă. Odată desprinsă, putem să deconectăm firul ce alimentează lampa, situat în partea de jos. Înainte să se îndepărteze fața de ușă, va trebui să scoatem și geamul. Fiind la 3-a reparație de acest gen în ultimii 6 ani, primul lucru pe care l-am făcut a fost să trag tare de geam pentru a-l desprinde din mecanismul de fixare și să-l fixez pe poziția închis cu niște cleme improvizate. Dacă reușiți să faceți și voi acest lucru, geamul este relativ ușor. În caz contrar, o să vedeți pe parcursul acestui video cum puteți să îndepărtați geamul din locașul original. După îndepărtarea geamului, putem să scoatem și fața de ușă, mai exact să tragem de ea în sus. O mică precizare, și anume că, fiind la 3-a reparație de acest gen, am renunțat la butonul ce indică dacă portiera este închisă sau nu. Cel din imagine este doar unul de formă. După îndepărtarea panoului, mai trebuie să eliberăm cablul de la mânerul de deschidere a portierelor și firul de la becul martor din fața de ușă. Partea ușoară a trecut, urmează partea puțin mai complicată, și anume îndepărtarea acestui minunat panou metalic. Încep prin îndepărtarea acestor capace de plastic. Prin aceste orificii se eliberează și se fixează geamul pe poziție. Iar următorii pași sunt îndepărtarea cablurilor ce alimentează motorul electric, îndepărtarea motorului electric prin desfacerea acestor 3 șuruburi cu cap Torx de 25. După desfacerea panoului metalic, urmează desfacerea fiecarei cleme ce fixează firele pe poziție și scoaterea firelor prin partea dreaptă. Și nu în ultimul rând, îndepărtarea difuzorului și montarea lui pe noul panoul metalic. Încep prin a îndepărta motorul electric.
După care cu o tubulară de 10 desfac toate șuruburile ce fixează panoul metalic pe poziție. Desprinderea panoului nu este chiar ușoară și am avut nevoie de câteva minute până am reușit să fac acest lucru. Odată ce panoul este desprins, va trebui să îndepărtăm cablul ce alimentează motorul de la închiderea centralizată. Și să îndepărtăm pe rând fiecare clemă ce fixează firele pe poziție. Acest lucru se face din spatele panoului metalic. Și îndepărtăm toate firele prin orificiul din partea dreaptă. Cu o regularitate dezarmantă, aceste fire tind să se rupă odată la 2 ani. Cu riscul de a mă repeta, este a 3-a oară în ultimii 6 ani când fac această reparație. Urmează instalarea panoului nou, introduc firele prin orificiul din partea dreaptă și le așez pe rând pe poziție. Nu uitați să conectați cablul ce alimentează motorul de la închiderea centralizată și să vă asigurați că totul este pe poziție înainte de fixarea panoului. Instalez panoul înapoi și strâng toate șuruburile. După care urmează instalarea motorului electric, conectez provizorul și panoul de comandă pentru geamurile electrice. Pun contactul și verific dacă mecanismul nou funcționează. Și aduc elementele de fixare a geamului în dreptul găurilor de vizitare. Urmează instalarea geamului și fixarea acestuia pe poziție. Vă recomand să alocați mai multă atenție acestei operațiuni și să verificați minuțios că geamul a fost instalat corect pe poziție. Să nu uitați să strângeți aceste șuruburi pentru a fixa geamul. După care, mai rămâne doar să asamblez totul înapoi pe poziție . O scurtă verificare pentru a mă asigura că totul funcționează corespunzător. Vă mulțumesc pentru vizionare.